complicate, inovează, te surprinde, face dintr-o problemă să vezi de fapt că este o oportunitate, este alături de tine și ca prieten, și ca sfătuitor, și bineînțeles ca trainer. La toate acestea, când pui și pasiune, când pui și muncă, când pui și enormă dăruire, nu se poate decât să iasă un lucru extraordinar. Mulțumesc încă o dată și pentru faptul că mi-ai sintetizat acea tehnică a pastilelor, pe care am folosit-o foarte des, foarte mult. Nu știu dacă ți-am povestit cum a fost prima dată sau care a fost declicul în care mi-a fost cel mai de folos. Eram la o discuție individuală, unul la unul, și din analiza care a rezultat că anumite sarcini nu mai aveau timpul suficient de a fi făcute și după mai multe încercări de a ajunge la o concluzie, a apărut pe mail. Lula, numărul. Sugestia de 25.000 de dolari. N-am făcut decât să o dau. Nu am mai spus nimic. Parcă pe fața aceluia, nu știu, era surprindere, era ceva, oricum, nu s-a mai spus nimic. S-a pus în aplicare și în câteva zile vine colegul. Cui trebuie să-i dau 25.000 de dolari? Încă mai dezbatem, Cred că 125 de povești aș putea să găsesc aici. Cred că mă repet un pic și la fel aveam, că m-am gândit când am citit cartea, este despre tehnici de vânzare consultativă. Dar cred că este despre oameni. Oameni care trebuie să se organizeze și găsesc aici sugestii. Oameni care au nevoi și care poate că își clarifică și își cristalizează nevoile. Despre oameni care au obiective de vânzări și da, trebuie să le îndeplinească. Despre oameni care pregătesc alți oameni cu obiective de vânzări. Legat de aceasta, de oameni, de manageri, de cei care pregătesc, îmi vine în minte, nu o frază, cred că mai degrabă o parafrazare, nu e original, am auzit-o de la un profesor de-al meu, o spun acum, autorul cred că este de demult. Dacă vrei să câștigi un an, investește în grâu. Dacă vrei să câștigi în 10 ani, investește într-o livadă. Dacă vrei să câștigi toată viața, investește în oameni. Se adresează tuturor celor care se ocupă de aceasta. Felicitări! Mulțumesc! Acum o să-l cunoaștem mai bine pe Florin Mare, antreprenor și specialist în comunicare și branding la Boomerang. Florin Mare are o experiență de peste 20 de ani în branding și comunicare corporate, cu sute de lansări și concepte de marcă gândite de la zero. În paralel, este pasionat de training și susține unul dintre cele mai reușite cursuri de gândire creativă din România, plus activități de team building cu peste 150 de cursanți pe care le facilitează împreună cu alți colegi trainer. Bine ați venit! Aplauze pentru Florin Mare! Voi încerca să mă aliniez, colegi, antevorbitorul. Mă auziți în ultimul rând? Sper să mă auziți și în primul rând. Pe Radu l-am cunoscut pe la mijlocul anilor 2000, într-un context foarte interesant în care păstoream departamente de clienți, de vânzări pentru niște clienți. Și am întrebat pe cineva dacă nu știe un trainer. Și mi-a spus, ba da, știu eu pe cineva, și l-am întrebat, de unde știi că e bun? Care? Apoi i-a învățat pe oamenii mei ce să facă, să zică. Ok, altceva. Seara, când au venit la masă, toți au, de la vreo s-au auzit, Radu, vino la noi! Și atunci m-am gândit că nu poate fi ceva normal. Trainerul de obicei din ADN-ul nostru este cel cu rila, sau cel care ne învață. Avem așa o frică de profesor, sau să-l chem la masă, e cu totul special, așa ca gest. Și atunci m-am gândit să ne vedem. Ne-am văzut
cred că într-o benzinărie la Roma. Ne-am stabilit o întâlnire și am început o colaborare care continuă și sunt convins că va continua și de acum încolo, cel puțin eu am toată deschiderea și sunt eficient și îmi place să colaborez cu Radu. Și am colaborat în departament, pregătind departamentele de vânzări despre care spuneam. Când am primit de la Radu provocarea de a scrie prefața acestei cărți, a fost și o onoare, am spus, trebuie să citesc cartea. Spunând Radu despre ce e vorba, m-am gândit. Cu siguranță voi recunoaște acolo ce am învățat, pentru că trebuie să vă spun că la trainingurile oamenilor mei, spuneam că intru și stau 10 minute. Rămâneam la tot trainingul. Și pe aceeași temă, cu mai multe echipe, am participat la același stadiu de training, pentru că descopeream cum se adaptează niște soluții unor oameni noi, unor situații noi. Și când am primit cartea, am spus, le știu, le găsesc în memorie. Și am început să le citesc. Și vreau să vă spun că, din tehnică în tehnică, am citit cartea Pene răsuflate, de parcă aș fi citit prima oară tot ce era înăuntru. La fel de entuziasmat am fost de tot ce am găsit în această carte pe care eu aș numi un checklist al unui vânzător care își dezvoltă relații cu clienții lui. Pot folosi ca fițuică introducerea. Vreau să vă mai spun de Radu, că apreciez foarte mult la el, că întotdeauna a vorbit din cărți nescrise încă. Pentru că am fost înconjurat și la rândul meu am intersectat oameni care vorbeau doar din cărți pe care le citiseră. La Radu întotdeauna tot ce spunea era o experiență de-a lui. Lucrul acesta mi-a dat foarte mare încredere să aplic tot ce am învățat de la Radu. Împreună cu Radu am propovăduit o gândire creativă. Ajutăm companii, oamenii din companii, să fie mai inventivi, să gândească mai repede, să ajungă mai repede la soluții la unele probleme. Și în această echipă de training pe care o are Radu, am avut revelația la un moment dat să constat că sunt doar oameni maturi. Oameni cu anumită experiență, cu anumită statură, care vin și vorbesc foarte firesc, foarte normal, din experiența lor, fără a construi ceva artificial. Rezultatele nu au cum să nu apară atunci când este o experiență împărtășită, testată și verificată. Vreau să îi mulțumesc lui Radu pentru că mi este partener de la furnizor, la furnizor, să spun, furnizor de servicii și furnizor de idei. Și vreau să-i urez succes mult în continuare și despre această carte să ne amintim cu drag ca fiind prima din cel puțin 1,5 metri de bibliotecă. Mulțumesc mult, Radu, vă mulțumesc și mulțumesc tare mult! O să mai spun câteva lucruri despre carte. Această carte se dorește a fi o carte utilă în pregătirea, susținerea și dezvoltarea vânzărilor bazate pe consultanță. Cartea este un foarte bun suport pentru autoinstruire și în același timp este un ghid etic, practic și funcțional pentru dezvoltarea managerilor și a echipelor de vânzări. Ea se adresează consilierilor, consultanților, agenților de vânzări și lista continuă. Managerilor de vânzări, trainerilor interni din companii, dar și trainerilor freelancer. Și acum câteva cuvinte despre Radu, cel pentru care am venit cu toți aici în această seară. Radu Nechita este antreprenor din anul 1995, broker pe piața de capital din România între 1996 și 2000, cu studii postuniversitare absolvite în diplomație și relații internaționale.
În același timp, Radu Nechita și-a dedicat cariera vânzărilor consultative, atât ca manager, cât și ca trainer în companii multinaționale, dar și în afacerea proprie. Invariabil, fie că este vorba de burse, de fonduri de asigurări, de servicii bancare, de training, toate au un numitor comun și anume sunt vânzări de soluții însoțite de produse și servicii cu valoare ridicată. Și vreau să vă spun că din noiembrie 2004, Radu Nechita și-a reluat calea antreprenoriatului, susținând până în prezent peste 600 de cursuri pentru peste 300 de clienți, companii naționale și multinaționale din România și din Republica Moldova, cu peste 11.000 de cursanți în programele de management proactiv, vânzări, dezvoltarea echipelor și educație financiară. Ei bine, în urma tuturor acestor realizări a venit și cartea Vânzarea consultativă, 125 de tehnici și îl invit pe Radu Nechita aici în fața dumneavoastră. Vă rog un rând mare de aplauze pentru el. Sunt mai mult decât onorat, cred că e visul oricărui consultant, a oricărui trainer să fie într-un asemenea auditoriu, da? Să fie. Pot să vorbesc și eu fără microfon. Mulțumesc, Eșer, mulțumesc. Da. Încă o dată mă simt onorat de faptul, că ați răspuns invitației și sunteți în această seară împreună cu mine la lansarea cărții Vânzarea consultativă și vreau să vă spun întâi și întâi cum a apărut cartea. De unde a venit această idee a cărții? Eram prin 2006. Aveam deja un an de training. Am făcut un curs foarte bun pentru un client, companie regională în GSM, cum era pe vremea respectivă. Și clientul meu a spus așa, uite, Radu, extraordinar, cursul foarte bine, e regulă, dar dă-ne mai multe materiale ca noi să facem training intern la cursurile noastre pe care le ținem în echipa proprie. Prima dată nu mi-a căzut bine, că am zis că mai bine mă chemați pe mine, sau, da? Dar după aia m-am dat seama că ascultându-mi clienții, și ăsta este un sfat pe care îl știm cu toții, l-am auzit cu toții, mai vin eu așa cu un plus astăzi să-l mai reiterez. Mi-am dat seama că ascultând clienții voi obține ceea ce vrea piața, ceea ce vrea realitatea, ceea ce vrea autenticul din jurul nostru. Suntem în business to business, majoritatea dintre noi. Și am început să scriu așa numitele pilule de training, care împlinesc astăzi cam 12 ani de când sunt emise. Iar cartea nu face altceva decât să prindă toate aceste pilule de training plus alte tehnici și bune practici care nu sunt inventate de mine, dar sunt adaptate, poate la specificul românesc, dacă îmi permiteți exprimarea, sunt puțin mai mult șlefuite și, în primul rând, verificate în practică. După aceea, puse în carte. Într-adevăr, se mai spune așa, mai în glumă, mai în serios, că teoria e teorie, dar practica ne omoară. Ei, partea bună este că lucrurile astea vin din practică, dar riscă să rămână teorie dacă nu sunt exersate, nu sunt validate de către consultanți. Vânzarea consultativă. Scriu la ea din 2006 în consecință, fără să-mi dau seama. Inițial că voi face o parte, vă scriu o parte, dar la îndemnul câtorva clienți, câtorva prieteni, am prins toate aceste tehnici consultative într-un mărunt numit Cartea Vânzarea Consultativă. Aș vrea să mai punctez și încă un lucru. Am devenit în timp fan înfocat al sistemelor interne de training. Școala, liceu, universitatea, ne șlefuiesc, ne aduc cunoștințe, ne dezvoltă oarecum și abilități și, bineînțeles, o atitudine. A la loc. Pentru oameni, pentru viață, pentru termen lung. Dar la un moment dat, bun, se termină ciclul universitar sau ciclul liceal pentru colegi. Și se simte nevoia continuării din practică. Uniunea Europeană are acea filozofie foarte des întâlnită, solidă, lifelong learning. Sper că am pronunțat bine. Adică învățarea pe parcursul întregii vieți. Cheia și soluția pentru a rămâne în piață, pentru a rămâne valis, pentru a rămâne autentic, pentru a rămâne în fața clienților. Să oferim plus valoare clienților noștri. Continuare. Iar sistemul intern de training
pe care eu acum îl susțin și care, da, tot așa, de la distanță mă dezavantajează, că ideal ar fi să vin eu sau alți colegi să facem un training intern. Ok, va veni și această clipă, dar dezvoltând sistemele, asupra tuturor organizațiilor, sistemele interne de training, dezvoltăm o cultură a training, dezvoltăm o obișnuință a training. Astăzi încă training-ul este un eveniment pentru unele organizații, când el ar trebui să fie o normalitate. Astăzi training-ul încă se face în suficient de multe cazuri reactiv ca urmare a ce s-a întâmplat pe piață. Că a apărut o lecție acutare sau că a apărut o inadvertență într-o consultanță sau într-un dialog de consiliere. Când, în mod normal, training-ul își găsește justificarea să fie proactiv, să preîntâmpine, să anticipeze spețe care astăzi încă nu sunt, sau pot fi, și care mâine, dacă astăzi sunt excepții, mâine vor fi regulă. Visez la ziua în care companiile au o cultură a trainingului care va răspunde, și aici mi-asum, proprietatea cuvintelor va răspunde inclusiv turnover-ului de personal. Scopul ultimativ al trainingului este retenția oamenilor în organizație. E demonstrație oarecum empirică, dar e totodată simplă. Oamenii dacă simt că învață, dacă simt că progresează, acolo, în echipa lor, în organizația lor, vor rămâne, pentru că vor simți că fac pe termen lung o meserie care le place, le aduce satisfacție când pun seara cap pe pernă să zică, wow, fain a fost, place, mă mai duc și mâine. Și își doresc carieră și vor să facă performanță. Asta e un aspect. Un alt aspect este că, dacă îmi permite și o mică cuvință, importanța trainingului se vede în absența trainingului. În companiile care nu investesc în oameni, de aici am plecat, distinși mei interlocutori și invitați special au punctat foarte frumos, foarte simplu acest lucru, de la investiția în oameni se merge mai departe în piață, în relația cu clientul și în obținerea de win-win. Vânzarea consultativă eminamente este o vânzare, spre deosebire de vânzare de impuls, când am văzut ceva la casă de marcat, am luat, am băgat în coșuleț și am plecat, sau de vânzarea, să zicem, la cutie, sunt companii specializate, internetul facilitează astăzi foarte bine acest canal și nu ne referim aici, ci la acea vânzare bazată pe identificare de nevoi, prioritizare de nevoi, conștientizare întâi și întâi de nevoi, pentru că sunt clienți, potențial clienți, care încă nu clarifică, nu își conștientizează foarte clar unele cerințe, unele așteptări pe care le au de la un serviciu neștiind care sunt noutățile, în ce constă serviciul respectiv, întâi și întâi. Iar după ce stau de vorbă cu un consultant care le oferă, aș spune că informația, dar informația o putem lua de pe internet, oferă expertiză. E iarăși o glumiță care spune că un consultant a făcut toate alea 100 de greșeli înainte ta. Și poate să-ți dea niște sfat, poate să-ți dea niște recomandări, să alegi o variantă nu doar eficientă, poate, ci eficace. Mă întorc la sistemele de training. Visez la o normalitate a trainingului intern și la responsabilitățile pe care ni le însușim și le susținem fața oamenilor noștri, acelea de a-i educa, de a-i instrui. Și din când în când să mai chemăm și un trainer extern, poate Radu, poate Florin, poate altcineva, care să ne mai aducă noutăți. Aș putea să spun multe lucruri, dar aș vrea să mulțumesc, să vă mulțumesc tuturor pentru faptul că ați alocat din timpul vostru, ați investit din timpul vostru personal, să fiți alături de colegi, de alți invitați alături de mine la această lansare. Aș vrea să-i mulțumesc lui Dan pentru cuvintele cu accent și foarte bine, foarte bine cântate pe vânzare. De asemenea, lui Titi, lui Teodor, colegul meu, el m-a cunoscut în 2001, dar eu l-am văzut prima dată în 2000, când era numărul 1 pe țară. Erau 2000 de consultanți în sala de sport de la Oradea, 2000 de oameni și apare Titi Teodor și primește aplauzele tuturor. Consultantul a fost așa, wow, vreau să fiu și eu acolo și poate că astăzi, așa un centimetru, am progresat și eu din visul respectiv. Să-i mulțumesc Denisa Ivolan pentru intervenția avută și pentru cuvintele frumoase. Un manager excepțional, un manager absolut dedicat vânzării consultative și un exemplu
de etică și de comportament profesional și mulțumim speciale colegului și ajutorul lui pentru această carte, lui Florin Mare, care